Câteva cuvinte despre harta vie a valorilor literare românești. Când eram copil, în primii ani de școală, îmi amintesc cum, la lecțiile de geografie, ni se arătau planșe colorate cu harta patriei pe care erau marcate locurile unde se află diverse zăcăminte naturale, ori avuții făurite de mâna omului, aur, argint și cupru, petrol și gaze naturale, uraniu și sare, dar și termocentrale, hidrocentrale, combinate chimice și siderurgice, câte și mai câte. România părea un ținut favorizat de soartă și îmbelșugat cum altul nu e, unde locuitorii ar fi trebuit să o ducă paradisiac. Iar eu mă miram copilărește. Dacă e adevărat, atunci de ce suntem atât de săraci? Ei, dar am rămas din vremea aceea cu o imagine. Harta țării, pe care sunt însemnate diversele bogății pe care le avem. De aici, până la ideea unei hărți vii a literaturii române, n-a fost decât un pas. De ce n-am configurat și o hartă a talentelor literare românești de astăzi? Există, desigur, bogățiile relative ale solului, despre care s-a tot vorbit, dar convingerea mea este că talentul literar, deși n-are consistență materială, poate fi considerat și el un fel de filon aurifer, extraordinar de prețios dacă e bine exploatat, bine pus în valoare. A rezultat o primă estimare a acestei avuții naționale, concretizată într-o listă cu scriitori români de astăzi, trăitori peste tot, prin țară, în orașe mari sau în localități modeste. Ei toți s-au reunit într-un film realizat de Uniunea Scriitorilor, citind câte o pagină din scrierile lor. Astăzi, după 2 ani, ne bucurăm să putem continua cartografierea noastră, propunând nume noi care completează această hartă vie a valorilor literare românești. Harta vie a literaturii române este, cred, în mod fundamental despre bucuria de a fi împreună în cultură. Când spun asta, am în minte, în centrul ideii mele, gândul că literatura este, dacă vreți, o bucurie foarte consistentă și foarte, foarte la îndemână. Și de asemenea am în minte ideea că a fi lângă literatură, a fi în literatură, în poezie, în proză, în eseu, înseamnă în mod fundamental de asemenea a îmblânzi lumea aceasta și a avea un comerț bun cu un timp care pare că uneori nu vrea să aibă răbdare. Așadar, harta vie a literaturii române nu e despre competiție, e poate în ultimul rând despre competiție, e mai ales despre solidaritate intelectuală și, încă o dată, despre bucuria de a fi împreună. România nu are încă autostrăzile pe care și le dorește, dar existența națională nu se bazează numai pe transporturi și pe infrastructură, pentru că în spatele valorilor materiale se află mult mai adânc valorile spirituale. România are încă și sper că va face ceea ce trebuie pentru a le păstra un alt fel de autostrăzi, autostrăzile spirituale care leagă între ele centrele culturale. Cultura nu este apanajul capitalei, literatura nu se scrie numai la București, numai la Iași sau numai la Cluj. Se scrie în toate centrele în care există o anumită mișcare intelectuală, se scrie în țară și în afara granițelor ei, atât în zonele istorice românești, care au aparținut României în perioade istorice mai vaste, cât și pe toate continentele, practic oriunde trăiesc românii. De aceea, ideea acestui proiect intitulat O hartă vie a literaturii române, prin care dorim să înfățișăm opiniei publice românești o altă imagine a României. O altă Românie care trăiește în paralel cu cea pe care o vedem pe ecranele televizoarelor, trăiește poate mai
discret, în liniștea cabinetului de lucru sau a bibliotecii. Este o Românie a literaturii, este o Românie a poeziei, prozei, dramaturgiei, criticii și istoriei literare, eseului. Este o Românie în care creează alături români, maghiari și scriitori de alte naționalități, reuniți de un ideal al frumosului, al culturii, al spiritualității, pe care l-am primit în chip nevăzut de la înaintașii noștri și am face bine să-l lăsăm pe cât posibil intact celor care vin după noi. Literatura nu mai este o prioritate națională, dar ar trebui să fie o prioritate măcar pentru acei români care sunt angrenați într-un fel sau altul în viața culturală, prin însăși natura profesiei sau a pasiunii lor. Nu avem pretenția de a ocupa fotoliile de orchestră, dorim doar să arătăm publicului românesc că poate citi literatură foarte bună, scrisă la noi acasă, în România, de către scriitori contemporani și de asemenea dorim să arătăm și publicului și celor responsabili faptul că România dispune de un patrimoniu cultural viu, de scriitori în carne și oase, care produc valori compatibile cu cele europene, care mâine vor deveni, desigur, nu toți, unii dintre ei, vor deveni valori de patrimoniu. Acest patrimoniu deocamdată este viu, trăiește, respiră, gândește printre noi, avem șansa de a-l cunoaște, avem șansa de a fi contemporani cu acești scriitori și proiectul acesta, filmul acesta, care este o nouă contribuție la harta vie a literaturii române, își propune să facă exact asta, să înfățișeze cititorilor și celor pasionați de literatură, să înfățișeze celor care se ocupă într-un fel sau altul cu literatura, elevi, studenți, profesori, o hartă, un ghid util, practic, în ceea ce reprezintă actualitatea literaturii române, în ceea ce reprezintă activitatea literară, practic, din toate regiunile României și, cum am spus, de peste tot unde se scrie românește. De asemenea, să înfățișăm prin câteva prezențe faptul că acest ansamblu numit Cultura Națională include și creații ale concetățenilor noștri de altă etnie, de alte etnii care scriu în altă limbă decât limba română, dar participă la acest efort comun de ridicare, de înălțare deasupra cotidianului prin literatură, prin scris. Plânsul lui Iura. În gara din Cluj se anunță că trenul întârzie. Nu e o noutate, îmi spun. Curând mă voi întinde pe patul îngust din cușetă, în cadența roților voi adormi, deși capitala apare departe, dincolo de munți nu-i doar un loc, ci e un timp și o aceeași limbă. Trenul e murdar, zăpușală, lumea nu are răbdare, se împinge, conductorul e repezit, vagonul aglomerat, mocheta pătată, toaleta miroase grețos, poate trebuia să aleg alt tren. Dar altul nu mai este, îmi repet, resemnată. 3 blonde delicate, cu ochii verzi, poate surori, îmi spun, poartă rochii ușoare de vară, sandale. Una ține un copil de mână, cealaltă poartă unul în pântece, a treia trage de un geamantan și 3 plase. Sunt calme, zâmbesc frumos, vorbesc în șoaptă. Eu nu înțeleg ce zic fetele astea, spune o bătrână, vorbesc o limbă ciudată. Copilul mi-atinge genunchiul, mi-arată o gâză ascunsă în palmă și râde. Îl ridic în brațe să vadă goana clădirilor pe fereastră. Îl cheamă Iura, spune o fată. Ne așezăm bagajele, întindem așternuturi, agăț plasa fetei în cui, e ușoară, ce-o fi în ea. Sunt jucăriile băiatului, tractorașul de plastic, o basculantă. El mi le arată și ne jucăm. În fața mea, 3 tinere cu 3 plase și 2 copii, din care unul nenăscut, fug de bombe și moarte, lăsându-și bărbații pe un câmp de luptă fără șanse. Nu se plâng,
nu cer milă, habar n-am ce o fi în sufletul lor. Mie mi-e somn. Singurul lucru ce-mi trece prin cap, n-am chef de deranjoare, copilul va dormi cu minte la noapte. E cald în vagon. Pânza rochiilor se lipește de coapse, cârlionții blonzi ai lui Iura sunt umezi, aer condiționat n-avem, eu nici răbdare. Iura, norocosul cu 3 mame, adoarme în brațele uneia dintre fete. În goana luminilor ce străpung sticla ferestrei, ochii femeii gravide privesc în gol, pe tâmplă-i curge sudoarea, nu plânge, poate că nu mai are lacrimi. Deodată Iura țipă în somn, chinuit, lugubru. Blonda-i șoptește de ceva mângâios, el tace, după un timp plânge din nou, strigă cuvinte în somn, își cheamă tatăl, șoptește fata cerându-și scuze. Țipătul sfâșie căldura din vagon, cadența metalică a roților nu biruie semnul tăios. Deși trenul prinde viteză, deși crește distanța dintre cele 3 și război, plânsul lui Iura cu tractorașul de plastic în brațe aduce moartea chiar lângă noi. Când tace copilul, mă ia plânsul pe mine cu lacrimi destule pentru toate 3. Ce bine că dincolo de munți nu e doar un loc. Hai să dăm mână cu mână. Discurs la Paris. În lungul Senei, automobile torent, împărăția tobelor de eșapament, pe unde băteau agitat, dar glorios, tobele lui Napoleon, sau cele de la marginea ghilotinei din piața Concordei, anunțând șirul morților de rând, printre scândurile eșafodului și roind pe curând roșia viața celor cu sau fără de vină, situație în care pentru parizieni existau 2 posibilități: să înfrâneze vocea sângelui sau să o înțeleagă. Prin locurile acestea cam totdeauna pornesc sau poposesc destule evenimente, unele aproape mari, astea de obicei ascultând de ordine militare. La dreapta, la stânga, stânga împrejur, e de constatat, renunțând la mai multe amănunte, e drept, lirice, dar totuși amănunte, la uzul vreunia din aceste comenzi, un in sau altul, o mahala de inși sau chiar o jumătate de țară, luând-o pe drumuri greșite, dând nas în nas, frunte în frunte unii cu alții, însă o vreme fără a se dumeri că dânsii au luat-o pe drumuri bizare, iar când le vine mintea la cap, unii cetățeni execută intuitiv o comandă contrară celei pe care o credeau că îi duce spre glorie, revenind spăsiți acasă, portind drapele în bernă sau doar înfășurate pe hampă, sau ducând stendardele pe scuturi ca pe niște răpuși, dându-și seama că nu-și mai iubesc aproapele, că le zdrelite coatele de atâta cât au dat din ele, lovindu-și-le unii de ale celorlalți, pe când se înghesuiau în goană după glorie, iar eu, fiind destul de sensibil la fluxul de lumină sau de întuneric, la cursul timpului în urcuș până la amiază și în coborâș spre seară, simt cu oarece liniște în suflet că ziua de azi suferă deja mai puțin de insuficiență importanței sale, dacă nu istorice, cel puțin poetice. Apariția prezentului discurs cred că i-ar mai detempera nemulțumirea aici, la capătul podului Alexandru al III-lea, dinspre care,
diagonală, la stânga de turnul Eiffel, se află ambasada română, unde poți să dai mână cu mână, etc. Iar odată ajuns la ambasadă și dând mână cu excelența sa, domnul ambasador, te încleștează brusc o întrebare. Curios totuși, nu? Când îngerul se întâlnește cu omul, îi întinde acestuia mâna a salut, pentru că în ce-l privește pe Dumnezeu nu se mai pune problema. De la Sfântul Petru în sus, probabil nimeni nu mai dă mâna cu omul. Deci, frați români, hai să dăm mână cu mână. Alt costum negru. Să scriu, să nu scriu, poate mă fac de rușine. După costumul cel negru al poetului de la Cluj, cât de negru mai poate să fie un costum care să merite câteva rânduri închinate, iată, postum. Ce poveste mai poate să iasă din buzunarele lui cu pânza rorită, din dungile pantalonilor ca două șine de cale ferată, care se încăpățânează să te poarte până la ultima stație, până dincolo de moarte. Și mie mi-a lăsat tata costumul lui cel negru, cumpărat de la un evreu din Orhei, de la primul lui salariu, cam 1000 de lei, să-l admire bieștenii că s-a întors domn, că n-a pierdut de pomană vremea la oraș. Cu el, în port la Odessa, plimbat în motocicletă cu ataș, a sucit gâtul multor matrozi și mințile câtorva domnișoare ce priveau intens la vapoare cu gândul la mirifica Americă sau la îndepărtații antipozi. Cu el își asigurase prestanța lângă o damă în urlie mai înaltă cu un toc, cu el pătrusese și în pozele cu miros de parfum Belle Époque. Prin el se deschideau în ministere uși cu dublură de piele, la el și-a sortat pălăria când se plimba la șosea, ziua cu o domnișoară distinsă, noaptea cu vreo puică de lele. După ce l-am strâmtat ca să intru și eu subțire în el, am simțit că moare câte puțin, că vremea lui de glorie începe să apună, că nu le mai vrea niciun bal, nici o împețire, nici o plimbare sub lună. Cu anii tot intră la apă, aproape-i de mărimea unui copil, nici nu-l mai zăresc printre celelalte costume. S-a făcut gazdă de moli și nu mai vrea, în ruptul căptușelii, să-și mai recunoască culoarea, să mai iasă în lume. Fragment din novela Ilona și împărăția, inclusă în volumul Zilele după Oreste, Humanitas 2019. În curând, la cinematograful din oraș, se aduseseră filme și jurnale noi, cu imagini surprinse la mii de kilometri în inima Imperiului de la răsărit, acolo unde trupele noastre, purtând lupte grele, obțin victorii strălucite, a idoma bravelor legiuni ale lui Cezar și Nerva Traian. Ilona firește nu rata proiecțiile. Mergea cu prietenele, dar cel mai adesea singură, se așeza în primele rânduri și, sufocată de emoție, plonja în magma clocotitoare a ecranului. Majestatea sa, trecând în revistă trupele de pe front, însoțit de o suită de ofițeri tineri, cu vestoanele proaspăt apretate. Lupte aeriene cu avioane inamice, care se prăbușeau trăgând după ele cozi lungi și groase de fum. Iureșul atacurilor la baionetă, sfărâmând puternice linii de apărare. Locuitorii unui port la mare, oferind cu recunoștință eliberatorilor buchete de flori. Coloane de prizonieri rufoși pe drumuri prăfuite. Aspectul lor de țărani tembelizați de război, aruncați departe de casele lor, o înfiora. Clipele rare de odihnă ostășească, atunci când îi se părea că simte mireasma pâinii gătite la manutanță. Liniștea striată de murmurul greierilor sau vocea blândă a lui Lili Marlen, cântecul melancolic despre Santinela, care își așteaptă iubita sub felenar ca odinioară pe timp de pace, și melodia aceea străpungea blindajele, învăluia tranșeele.
plutea unduios peste câmpurile poleite în lumina crepusculului. Nu se mai dădeau cei drept filmele și jurnalele de altădată, care îi plăcuseră Ilonii atât de mult. Dar chiar și dacă nu ar fi fost scoase din rulaj, ea nu le-ar mai fi putut privi cu același entuziasm. Își pierduse interesul pentru ele. Prea copleșitoare se dovedeau imaginele din filmele noi, faptele de arme ale soldaților țării, mărturiile gloriei lor nepieritoare și, se gândea Ilona, ar fi fost fără îndoială un gest de frivolitate din partea ei să vizioneze aceeași farsă de 2 bani cu vilegiaturiști bogați și surăzători, ducând-o într-o perpetuă sărbătoare pe Riviera, o poveste de îmbrobodit populația naivă de la periferie, care trebuia încurajată să-și trăiască viața prin procură. Ilona nu ezita să-și arate disprețul pentru fetele care mai suspinau după secvențele roz bombon, livrate abundent de o industrie a iluziilor până nu de mult înfloritoare. Prietene incapabile să-și depășească paradigma de domnișoare cu minți și mediocre. Realitatea, viața adevărată, clocotea în adâncul împărăției cucerite. Se vedea în confruntarea teribilă dintre bine și rău, în triumful învingătorilor și în lacrimile celor învinși. Și asta degaja o poezie măreață și gravă, care trimitea în ridicol efervescența calpă al filmelor vechi. Facerea cu bile albe și negre. Acum, așa cum foarte bine știe tot omul, în ziua întâi a făcut Domnul Dumnezeu lumina. Îi dăm o bilă albă. N-a uitat și de noapte. Are o bilă neagră, că tot nu-i se vede culoarea. În ziua a doua, Dumnezeu a despărțit pământul și cerul spre nefericirea celor care, neconsolați de atunci, au rămas cu capul în nori. Bilă neagră. În ziua a treia se făcură salata, castraveții, vaza albă și cea roșie, ceapa, bilă albă, cannabisul, bilă neagră, macul, bilă neagră, tutunul, bilă neagră, adeiul iute, bilă albă sau neagră, depinde de gustul consumatorului. În ziua a patra a făcut Dumnezeu soarele, luna și stelele. Multe bile negre albe după momentul zilei în care ne aflăm. În ziua a cincea luară naștere peștii, bilă albă și peștii, bilă neagră. Ziua a șasea, o vineri, fu foarte încărcată din pricina relei planificări precedente. Mai întâi făcut Dumnezeu dobitoacele, apoi produse pe dobitoci și în fine trecut la facerea oamenilor, pe când deja se întuneca. Cum nici timp de reflectat nu prea mai rămăsese, nici stofă de confecționat și alte furnituri nu se mai găseau în stocurile din cer, deoarece Domnul lucrase fără economie la făpturile precedente, vezi elefantul, behemot, leviatanul și alți mătăcăloși. Majoritatea indivizilor creați atunci se pomenire fără destulă stofă de oameni și cu tot felul de defecte majore. Ba le lipsea o mânecă morală, ba o minijupă etică se dovedea prea scurtă, ba nu se mai găsea fermoar pentru șlițul ticăloșiilor, ba se împuținase căptușala curajului, ba gulerul le fusese croit strâmb la caracter. Bile negre câte vreți. În fine, pe când tocmai se aprindea prima stea, Dumnezeu fu nevoit să-și isprăvească pripit opera, mai apucând totuși să aducă pe lume neamul neisprăviților. Bilă neagră. Început ziua a șaptea, sabatul. Domnul Dumnezeu intră în timpul său liber legal și cu mulțumire se duse să facă campanie electorală pentru el însuși și ingerașii lui personali, model imitat de atunci încoace de mai mulți politicieni pe care îi cunoaștem și iubim. Bilă neagră. Luă un afiș mare cât lumea și scrise text slușit pe el ca să vadă și să creadă tot cetățeanul universului. Toate sunt foarte bune. Bilă neagră. La urmă își binecuvântă regimul ce cu onoare instituise. Bilă neagră. Apoi, slavă lui însuși, nu mai făcu nimic. Bila albă mare de tot. Religios și grațios la Eminescu. Mai multe lecturi din Eminescu au constituit cam tot atâtea momente de refugiu
dinaintea numeroaselor provocări de socializare la care ne obligă sărbătorile de iarnă și vacanța ce le însoțește. Câteva dintre poeziile pe care le-am recitit nu figurează printre cele mai bătătorite texte ale lui Eminescu, dar motivele pentru care le propun trecerii în revistă de acum se vor lămuri probabil eventualului cititor al însemnărilor de față și din această pricină. Astfel, cred că nu e cunoscut de foarte mulți amănuntul că Eminescu a compus și niște colinde. E vorba de poezia Colinde, neterminată, care aparține epocii bucureștene, 1878, și care a fost tipărită în volum în 1902. E de mirare că nu s-a găsit până acum niciun compozitor care să pună pe muzică versurile de mare puritate care sărbătoresc nașterea Domnului. Colinde, e vremea colindelor când gheața se întinde, asemenea oglinzilor și tremură brazii mișcând rămurerele, căci noaptea de azii când scânteie stelele. Se bucur copiii și fetele, de dragul Mariei își piaptănă pletele. De dragul Mariei și a Mântuitorului lucește pe ceruri o stea călătorului. Aceeași frumusețe inanalizabilă, proprie poezie religioase, o întâlnim și în sonetul adresat Fecioarei, Răsai asupra mea din 1879. Îndeosebi, dramatismul tulburător al confesiunii din Tărține e ceea ce dă de gândit. Străin de toți, pierdut în suferința adâncă a nimicniciei mele, eu nu mai cred nimic și n-am tărie. Dăm tinerețea mea, redăm credința și reapar din cerul tău de stele, ca să te ador de acum pe veci, Marie. Trecând de la registru religios la acela al grațiosului, categorie estetică implicând tandrețea, delicatețea tonului, precum și, în genere, fragilitatea obiectului evocat, ne putem opri la mult mai popularea poezie datorită și faptului că a fost pusă pe muzică Somnoroase păsărele. Poezia se păstrează în 3 manuscrise, toate din epoca gazeteriei bucureștene, și a fost inclusă de Titu Maiorescu în volumul Poezii din 1881. Muzica a fost compusă un an mai târziu, în 1884, de către un bucovinean, Tudor, cavaler de Flondor. G. Călinescu se dovedește total nedrept cu suava compunere, socotind-o o imitație după un model obscur și minor care n-ar merita atenția criticii. Alex Ștefănescu, în Eminescu, poem cu poem, găsește, dimpotrivă, cuvinte de laudă și nu puține pentru această miniatură lirică pe care o vede ca pe o poezie de leagăn, de o simplitate rafinată. Este de ajuns, după părerea mea, să privim numai și primele versuri ale acestei poezii despre cuibărirea unanimă în somn, pentru a ne da seama de diferența dintre limbajul poetic și acela comun. O mică lecție de poezie poate începe chiar de aici. Gândiți-vă că în loc de admirabila frazare, somnoroase păsărele pe la cuiburi se adună, păstrând lucrurile în parțialitate, în vagul nearticulării, am fi avut un soi de definiție silogism. Păsărelele somnoroase se adună pe la cuiburi. O oroare. N-am crede pe de altă parte că versurile, modulând durarea ce însoțește mersul la culcare, s-ar adresa numai copiilor, nevizând la nevoie și alte ființe pe care le privim cu tandrețe. Strofa aducând lebăda în prim plan și făcând astfel legătura între albul imaculat al acestei păsări eminamente poetice și albul aripilor îngerești, strofă care n-a figurat inițial în manuscris, ar fi în favoarea acestei deducții. Trece lebăda pe ape, între trestii să se culce, fieți îngerii aproape, somnul dulce.
În final, feria nopții de lună, degajând ca în vis întreaga armonie cosmică, ne permite să ne gândim la micul poem ca la un Stille Nacht în variantă laică. Cu penetul Casideful, adorabila imagine din improvizația cu același titlu din 1876, care împodobește nu numai porumbița, dar și versurile care evocă strălucirea penajului, ne lasă cu sufletul împăcat în aceeași tăcere grandioasă a nopții înstelate. Amintiri de la Bunelu. Bica e bunica, Nelu e bunelu, gelui colonelul ce le-a făcut felul. Într-un tren de marfă, neavând vițe acasă, i-au pus pe bunelu sub cizma lui Gelu. Și s-a dus în sus și a venit în jos, trenul cu cadavre se plimba duios, până când mirosul țipătului morții a dus trenul în gara blestemului sorții. De atunci trenul morții tot pleacă de acasă, transformând pe unii în hoți de mireasă. Bica e bunica, Nelui e bunelul, gelui colonelul, pogromul e felul. Memorie pentru ruga de seară. Oi vei Zmir, bunica mea se tânguie în fața lumânărilor, cu mâinile aducătoare de lumină, cu mișcări uniforme de cap trecut printre palme, într-un murmur aproape imperceptibil, să nu deranjeze universul sau lucrarea lui Dumnezeu, sau pe acel vecin de la 5. Delicata femeie strigă rugăciunea printre șoapte în fața sfeșnicilor în care ardeau lumânări în fiecare vineri seară de sabat, fără a greși niciodată, fără a sări brăseară, în care mâinile ei mângâiau flacăra, implorând-o să-i mai ia din arsura rugilor sale fierbinți. Oi vei Zmir, mi-a rămas întipărit în memorie sau în privire tânguirea femeii condamnată să fie pentru mine bătrână, oricât de tânără ar fi fost ea, când eu am început să descifrez lumea, ea sfida cei 40 de ani adunați, învățând lumea pasul de dans. Oi vei Zmir, ajută-mă, Doamne, să-mi limpezesc trecerea, să-mi descoper inima înconjurată de veștile bune și grijă să-mi fac din ceea ce mă înconjoară, neștiind care pas înainte va fi următorul și cât de departe mă mai ține zidul de vrerea Ta. Rastelul de oase. Mă scol pe un pat de lemn, un rastel făcut anume pentru oase, un scârțit de vioară dezacordată ce-mi lasă somnul să țipe, fără ca inima mea să mai tresalte. Mă scol ca și cum m-aș întinde la fel, m-aș întoarce pe toate părțile, încercând să mă regăsesc, să mă înalț mai sus decât e patul de deasupra și el, la fel de păstrător de schelete, întinse la uscat, la păstrat, mă trezesc. Ca și cum aș face somnul praf, o urmă lăsată în deșert înainte ca vântul să sufle
și să ne amestece toți în toate și toate în toți. Mă ridic sau în cer, nu mai țin minte sfârșitul, oasele s-au aruncat peste mine, devenind o grămadă împleticită, peste care încă se mai așează praful tulburat de mișcare, un coșmar pe antebrațul căruia a fost ars numărul, nimic mai mult, am rămas, doar un număr, fără enumerare, doar un număr să fiu căutătorul numerelor câștigătoare, fără să le nimeresc, dar care să mă nimerească direct în frunte. Șprițul care sunt. Dacă mergi în România într-un restaurant și ceri un șpriț, în unele locuri nu înțelege nimeni ce vrei. În altele, chelnerița spune, o să vă aduc vin și apă și vă faceți. Dacă mergi în Ungaria, ți se oferă nenumărate variante. Eu sunt român. Niciodată nu pot reține speciile de șpriț. Ele sunt denumite cu numele de Vizehazmester, Hazmester, Sportfröcci, adică șef de scară adjunct, șef de scară, șprițul sportivilor, etc. Altă deosebire este că aici ți se dă de obicei apă minerală. Acolo, în Ungaria, numai sifon. Cred că diferențele dintre culturi se pot observa înregistrându-le sau explicându-le fără aroganță. Sunt maghiari care se împăunează datorită varietății șprițurilor, spunând că asta e încă un argument în favoarea culturii maghiare nemaipomenite. Ei se uită mereu de sus la toată lumea, dar mai ales la români. Așa cum au reacționat citind cărțile lui Lucian Boia, de parcă mitizarea istoriei n-ar fi și un sport național unguresc. El m-a învățat că literatura maghiară nu e buricul lumii, numai a inimii noastre. Am scris odată despre un istoric literar maghiar. Dar eu am două burice ale inimii, un maghiar și un român. Mă poate privi toată lumea chiorâș pentru că așa este. Nu mai fac enumerații, nu enumăr personalității marcante ale literaturii române și culturii române care fac parte din cultura mea, o cultură mult mai vastă decât Ungaria și România la un loc. Șprițul, denumit după marele scriitor maghiar Gyula Krudi, are o componență extraordinară, 9 decilitri de vin și 1 de sifon. Eu am cam 6:4, ca să nu spun 5:5, pentru că n-ar fi adevărat. Iar eu, maghiarul și românul, spun mereu adevărul. A fröccs, aki vagyok. Ha Romániában megjelensz egy vendéglőben és fröccsöt kérsz, egyes helyeken nem is értik, hogy mit mondtál, mit kértél, másokon a pincérnő azt mondja, hozok bort meg vizet és készít magának egyet. Ha Magyarországra mész, számtalan fröccsfajtát ajánlanak a figyelmedbe. Én román vagyok, soha nem tudom megjegyezni a fröccsfajtákat. Mint tudjuk, úgy nevezik őket, hogy viceházmester, házmester, sportfröccs, de hát számtalan van belőlük. Egy másik különbség a két ország között, hogy itt, Romániában ásványvizet hoznak a fröccshöz, ott pedig kizárólag szódavizet. Azt hiszem, a kultúrák közti különbséget lehet magyarázni mindenféle fensőbbségesség vagy arrogancia nélkül. Vannak magyarok, akik felfújják magukat, amikor a fröccsök sokféleségéről beszélnek, mondván, hogy ez újabb érv a nagyszerű magyar kultúra mellett. Ők mindenkire felülről néznek, főleg a románokra. Mint ahogy nagyon örültek Lucian Boya könyveinek, mintha a történelem mitizálása kizárólag román nemzeti sport lenne, és magyar pedig nem. Ő tanított meg, hogy a magyar irodalom
nem a világ közepe, csak a szívünké. Írtam egyszer Szerbantalról. De nekem 2 szívem van, egy magyar meg egy román. Nézhet rám bárki fensőbbségesen, mert ez így van, vagy nézhet rám gyanakodva. Nem fogom felsorolni, ki mindenki román személyiség tartozik az én kultúrámhoz. De az én kultúrám sokkal nagyobb, mint Magyarország és Románia együttvéve. A Krúdy Gyuláról elnevezett fröccsnek rendkívüli összetétele van, 9 deci bor, 1 deci szódavíz. Bennem olyan 6-4 arányban keverednek a dolgok, hogy nem mondjam 5-5-ben, mert az nem lenne igaz. És én, a magyar és a román, mindig igazat mondok. Ciungul. Mâinile mele îmbătrânesc mai repede decât mine. Mă urc în tren și le văd în stânga și în dreapta. Mi se face cald și una îmi deschide politicoasă fereastra. Mă bâzie o muscă și cealaltă mă pocnește ușor peste frunte. Le-aș întreba unde merg, dar am ajuns la destinație și le văd coborând odată cu mine. Le spun la revedere, dar constat că se cațără în același tramvai, se dau jos în aceeași stație, urcă scările aceleiași case și după ce luăm cina în 3, se vâră pisicește alături de mine sub pătură. Și noi, Doamne, îmbătrânim mai repede decât Tine. Noi, mâinile Tale neodihnite, cu care pipăi orbește pământul. Și întocmai cum pe mutilatul de război îl dor degetele abandonate la Verdun, absența noastră o să te chinuie în nopțile mohorâte de toamnă, îndureratule, o Dumnezeul nostru Ciung. Cimitir cu fustă verde. Îți amintești lăcusta ce ți-a sărit pe fustă? Pe fusta ta cea verde, amirosind apustă, când i-ai șoptit ironic, ți-e foame? Ia și gustă. Te-aș fi mâncat eu însumi flămând ca pe o pâine, ți-aș fi înfipt în coapse colți fioroși de câine, dar mi-ai șoptit ironic, nu astăzi, poate mâine. Dar mâinile acela n-a mai venit vreodată. Te-am căutat zadarnic în orice trup de fată, săpând cu înverșunare de ognă la lopată. Și acum îmi ieși în cale subit pe o alee și răsucești în mine aceeași tandră cheie și porți tot fusta verde de tânără femeie. Dar ca să ajung la tine, mi-ar trebui probabil o aprobare scrisă de un tenebros contabil să sap iarba crescută în patul tău arabil. Cântec mut. Cum să umbli slobod prin cer când pe pământ totul e pe sfârșite? Acolo totul e bine, nimănui nu-i put picioarele, toată lumea are la subțioară pungi cu levănțică și în cerul gurii clopoței cu arome de scorțișoară. Blues. Când stai singur și privești prin cer, lumina intră în tine ca într-un ospiciu. Toți îngerii căzuți se fac grămadă în fumul țigării. Când cerul te înghite, nu mori. Lumea doar te privește și dispare. Lumea doar te privește și dispare. Știu. Știu, sunt tot mai tăcut și nu mai vorbește nimeni atât de clar ca până mai ieri. Pe sub tălpile mele treceau pluguri și anul acela știam că voi alerga prin lanul de porumb. Acum aud în ureche un elicopter care nu mai aterizează, iar muzica pe care o auzeam în surdină, acum e un vacarm în care se naște hip-hopul, Bach virtual. Știu, nu e nimic de făcut. Chiar și aerul pare de plumb, iar plămânii devin pește pline de lilieci. Pe sub pământ milioane de orbeți scot morminte de flori afară.
Dinții lor sunt ca ferăstraile care taie în munți toate cărările peste care tălpile mele sunt verzi, iar în vârful bradului stă huhurezul și vinde cherestea de la primul mugăr de brad. Numai aici în cer e liniște și nu e nimeni. La locul meu. Unele lucruri s-au retras la locul lor. Nu le mai caută nimeni, doar ochii stau cu genele întredeschise, pe acolo iese lumina și se așează în întuneric, pe acolo mai caută privirea ca o mână străină într-un buzunar străin, aruncă mărunțișul în preajma unor copii care au buzunarele sparte. Altele încă mai boșbuie prin spatele ochilor, unde sar scântei din icovala unui potcovar de cai nărăvaș. Ochii stau alipiți de cer, lumina caută zorii de zi, iar noaptea e departe, ca o femeie la care visezi. Timp în care realitatea din care dispar crește în copiii ale căror buzunare s-au umplut de griji. Doar pe masa la care stau toate par neclintite, acolo de când mă știu, de când de lumea prin care am trecut și eu un pic, m-am așezat la locul meu, unde nu mă mai caută nimeni. Dragostea cu parfum de migdale amare. Ai fost aici, te aștept chiar dacă nu te vei întoarce. Culeg migdale amare, recitesc tot, netezesc paginile scrisorilor, las la urmă jurnalul. Chipuri de copii, grupuri de tineri cu aripi care au dragostea la purtător, în zeci de fotografii neștiute. Ai fost aici, rochii viu colorate, inele cu pietre mărunte și strălucitoare, și raguri de perle, foșnetul hainelor tale pretutindeni. Cobor în vis și acolo ești tu, surâzătoare, cea care pleacă și vine. Așa cum diminețile lovesc întunericul. Am văzut ce mi-au spus vocile. Câteva zile păstrez în minte numele tău. Toamna, lumina se răsucește în funii, se îngreunează și se lasă ca niște fâșii de cocă spre pământ. Se târăște printre noi și ne împotmolește. Crește mânia ca într-un cozonac, în care toți scobim după aer. Fiecare sapă în galeria lui, ca un pușcăriaș din alte vremuri. Lumea pare acum o rețea subterană de tuneluri, ca apeductele de sub vechea Romă, care se întindeau pe zeci de kilometri până în munți. Simt că am obosit, ochii mă dor. Mă apuc să sculptez în materia asta vâscoasă un chip de lumină, dar am uitat chipul. Văduva plătește dublu. Văduva plătește dublu, zice mama. O femeie singură este înșelată de toți, mecanici, zugravi, instalatori. Ea știe că e înșelată, dar nu are ce face. Trebuie să plătească și prețul singurătății, ca un fel de taxă pe valoare adăugată. Mama a rămas văduvă de tânără. O vreme s-a îmbrăcat în negru, apoi și-a ascuns durerea și a plătit prețul de a nu fi singură. Eu sunt văduva tânără, neîndoliată, aproape veselă, aproape singură, toate se strică treptat în casa văduvei, însă libertatea e o armură de oțel. Mama și-a îngropat un bărbat în floarea vârstei, când iubirea era încă mare, sângele încă fierbinte și disperarea atroce. Eu mă îngrop în cărți, iubitul meu e un golem de hârtie, iar melancolia ține locul dramei. Oglinda. Am văzut într-un film de Bertolucci o fată lingând oglinda ca și cum ar fi fost o uriașă înghețată. Un fante care voia să-i fure frumusețea i-a spus că e un bun exercițiu de dezinhibare. Sunt convinsă că ea a simțit atunci, în răceala argintie, gustul sălciu al deșertăciunii. Văd atâția care își repetă în fața oglinzii că sunt oameni desăvârșiți, în timp ce le pleznesc pe la încheieturi
costumele de slavă dichisite. Eu mă privesc cu ochi de alien. Aș putea să fisurez luciul ăsta, iar în crăpăturile lui să adun ploaia de afară. Îmi va șterge fața ca într-o fotografie blurată. Voi citi din romanul meu în curs de apariție, Marea e frumoasă ca tine. Se opri în dreptul unui chioșc de ziare și luă un exemplar din Kleine Zeitung. Pe prima pagină scria: Miracol de Crăciun. S-a descoperit automatonul pierdut al lui Pierre-Jacques Drozd. Îl mototoli nervos și îl aruncă la coșul de gunoi din apropiere. Domnule, spuse vânzătorul, vă rog. Desigur, desigur, spuse el scoțând niște mărunțiși din pormoneu. Desigur, și întinse pumnul cu monede spre palma desfăcută a omului descumpănit. Toată mass-media din Stiria prezenta știrea. Era principalul subiect al televiziunilor, al ziarelor, al youtuberilor. În scurt timp, știrea a ajuns din locală națională și apoi s-a răspândit în întreaga lume. De altfel era irezistibilă. De Crăciun, într-un pod, a fost găsită într-o stare perfectă una dintre capodoperele maestrului ceasornicar Pierre-Jacques Drozd. Un automaton, o bijuterie a mecanicii, o mașinărie complexă, expresie a genului bătrânului ceasornicar elvețian. Probabil era vechi de peste 300 de ani. Se păstrase printr-o minune întreg, impecabil și capabil să realizeze acțiunile pentru care fusese creat și programat. Reprezenta un bărbat în mărime naturală, desăvârșit lucrat, cu mare atenție la detalii. Capul îi era acoperit cu o căciuliță din blană de samur, împodobită cu un panaș din pene de struț, fixate cu un rubin cât oul de prepeliță. Părul castaniu încadra o figură palidă, cu ochi frumoși, deschiși larg, cu o privire pierdută în depărtări. Artistul reușise să redea pe acest chip altfel plăcut o melancolie desăvârșită. Așezat astfel, fusese găsit scriind. Era, așa cum spuneau toți, un miracol de Crăciun. Se lansau ipoteze peste ipoteze despre povestea acestui automaton prețios, apărut într-un mod neașteptat în orașul lor. Cum ajunsese acolo sau de cât timp se afla acolo, așteptând să fie descoperit? Faptul că încă funcționa era uimitor și atrăgea deja o mulțime de curioși. Presa îl numise, nu foarte inspirat, fratele mai mare al celeilalte creații al lui Pierre-Jacques Drozd, ajunsă până la noi, scriitorul. Piatră. Apa se uită la apă, cum curge se uită, cum crapă, cum undele ei se întunecă, apoi luminează, alunecă din fluviu în mare, pornește și intră în gură de pește. Deasupra o piatră rotundă plutește absentă pe undă, se întoarce pe spate, străluce precum strigoii năluce, plutește înainte și tace, vorbește cu sine și face din undă vârtej, până când curg picuri de cremene în gând, dar cine s-audă cum latră, cu voce de gnom idolatră, pustiul în mijloc de piatră, în inima ei translucidă și în aripa ei de aspidă, ce zboară în cerc și în țeapă a somnului de piatră pleoapă. O piatră, un cub de mărgean, plutește și azi ca mai an. Din veac
a rămas o secundă, din piatră frântura de undă. Work in progress. Cândva se botejase singur, își alesese un nume bun pentru păsări de curte și rațe anume. Întâmpina zorii pe miciorușele lor, plutind pe unda văii ca un covor dintr-o 1001 de nopți, mustind de aleanuri și presimțiri ca strugurii din calea afară de copți. Mai cenușiu decât norul din vecini, un erete își împotmolise migrația spre cuiburi secrete și acum dădea roată deasupra pădurii, unde se ascunseseră pricolicii și furii și pritociseră capcane îndelung descântate, cu lăcate cât unghia de late, să nu poată nimeni desface poarta grădinii pe unde se furișaseră cândva străinii și fecioarele cu coșuri de ouă pe umeri, acoperită cu frunză de brusturi și levănțică, ca să fie lumina ochilor lor cât mai mică, dar mai neagră decât boaba de mure culeasă din margini de retezată pădure. Doar că din spatele norului izbucnise o flacără ruginie ce aprinsese trupul tuturor ca pe o făclie, purtată de vestale în drum spre oracol și într-un work in progress spre miracol, și cel mai tare ardea părul ei ce mocnise printre uși ferecate și ferestre deschise, strălucind enigmatic precum codnoara din vise, ori ca o tufă de forsiția sau de cireș din grădina oarbă a unui megieș. Și a tot ars până într-o seară, când pe nepusă masă i s-a furișat în casă, purtând în mână ca o zăludă stăpână din partea regelui o legătură de chei cu care să încuie afară zâmbetul ei, să nu lase loc verii, primăverii ori toamnei, cum altădată undele cernei și a râului Doamnei, să-i primenească făptura de domnișoară, răstignită acum pe o roată de moară. Cândva se botezase singur, își alesese un nume bun pentru păsări de curte și rațe anume. Oțeș Francisco, nu-mi cere ceva ce nu se dă cu plăcere. Nu-mi cere să leg în mătăsuri a rănii durerea, nu-mi cere să-mi schimb convingerea în părere și nu-mi cere, o Doamne, să tac la înviere. Locul Bucureștiului pe harta țării e bine știut. Pe harta culturală, literară a României de asemenea. Nu o să fac acum teorie bucureșteană. M-am născut aici, am crescut aici, mi-am făcut școlile în București, am lucrat toată viața, am trăit, m-am căsătorit, am avut bucurii și tristeți în București, sigur, călătorind mult în țară, călătorind după căderea regimului comunist, după 1989, mult și în străinătate, am predat în Olanda, am stat ceva mai mult timp și peste ocean, dar bucureștean mă consider, bucureștean am fost dintotdeauna. Tata era născut în Bacău, mama la Timișoara, s-au cunoscut în București la Politehnică. Bunicii dinspre mamă erau însă bucovineni, imediat sub granița cu Imperiul Austriac. Dinspre tata, dinspre bunica mea paternă, am și un fir care vine dinspre Ardeal, din zona Sibiului. Uneori am fost întrebat, știindu-se că sunt bucureștean, dacă nu cumva aș fi moldovean sau ardelean. După cum li s-a părut unora altora că m-aș purta, că aș fi ca
tip uman. Bucureștean mă consider, bucureștean dintotdeauna, dintr-un loc care e sinteză națională. Aici sunt de toate, aici sunt și munteni, bineînțeles, dar și moldoveni și ardeleni și de prin alte provincii mai mărunțele, Banat, Maramureș, Banat, am spus, Crișana, din toate locurile. Dobrogeni vin spre București, își fac studiile, rămân aici. E un loc de intersecție și un loc de o policromie, de o bogăție și cu un șarm cu totul aparte. Cândva m-am învrednicit, ca să o dau pe un limbaj puțin tel-arhaizant, se vede imediat de ce, m-am învrednicit să alcătuiesc un mic dicționar de scriitori bucureșteni din secolul al XIX-lea sau despre cum se trăia altădată fala de a reprezenta capitala. Poate că cel mai bun lucru ar fi să citesc acum câteva rânduri din cărticica asta, care e un dicționar vesel, un fel de panoramă a personajelor care s-au născut sau au trecut prin București, au scris, dar au făcut și multe alte lucruri, precum de pildă un Vasile Alexandrescu, toți din secolul XIX. Cu studii în București, n-a mai călătorit spre Viana sau Paris, a fost actor la Naționalul la care fiul lui, căci a fost tatăl lui Sica Alexandrescu, avea să monteze Scrisoarea pierdută, în care Vasile, tatăl, a jucat. A compus teatru, a tradus, a scos reviste, a scris articole, proză, versuri, de toate. Titlul uneia din gazetele sale, Curierul Veseliii, cu 3 de I. Onorează, aș spune Urbea. Aurel Alexandrescu Dorna, gazetar profesionist, autor de articole diverse, proză, poezie, traduceri, mai ales de teatru. Între altele a condus, cinste lui, ziarul Farul Tinerimei. Despre Constantin de Aricescu, mărunțel și el, dar mai cunoscut, sunt informații. Pașoptist de rang 2, poet, prozator și dramaturg, are meritul de a fi condus în capitală un ziar, Românul, și de a fi scris despre procesul și exilul meu la Snagov. Faptele se petrecuseră în 49-50, secolul XIX, după Revoluție, ceea ce bucureșteanului de azi îi cam sună, apropo de Snagov, a călătorie de agrement. Și altele și altele. O panoramă a deșertăciunilor sau un fel de mic dicționar vesel de secol XIX, 20, acum și 21, despre Bucureștiul literar. București, orașul meu de suflet, punct important pe harta țării și pe harta literară și culturală a nației. Tranșea. Bunicul nu s-a întors cu mâna goală din război. A venit cu tranșea acasă. De asta a și ajuns ultimul dintre cei plecați pe front. Nu i-a fost deloc ușor să tragă dita mai șanțul după el. Mersese pe drumuri ocolite ca să nu iasă prea mulți oameni în cale. Îi ieșiseră însă destui și toți își făcuseră cruce văzând ce care el în spinare. Bunicul credea că sunt pentru cei căzuți în tranșee crucile alea, dar toate erau numai pentru el, pentru isprava lui, mai exact. Se crăpa de ziua când a intrat cu tranșea în curte. Bunica a zis că s-a crăpat pământul și că a ieșit din burta lui prin crăpătură bunicul care murise de mult. A avut nevoie de câteva zile ca să se convingă că e viu. Mai greu a fost cu tranșea. Ce era cu ea? Unde aveau să o țină? Cum unde? A râs de întrebările ei bunicul. O îngropăm în grădină și a pus iute mâna pe casmasă până seara o tranșee nouă în care a vărât-o pe cea care venise. După care s-a așezat pe pământul azurlit peste ele zicând: să o avem aici la lângă casă, în caz că o să înceapă iarăși un război. Mirese de turtă dulce. Fete de turtă dulce stau lipite de geamurile casei mele. Îmi caută inima care se copilărește într-una. Ea le-a chemat folosindu-și forța de atracție, ce o întrece de câteva ori pe cea a pământului. Sunt zile în care strada pe care locuiesc se umple de păsări cântătoare, de cântecele lor mai precis, care sunt mai dese ca ploaia. Întreabă-ți inima, îmi strigă oamenii de pe trotuare, ce răsare după cânte ca să știm când ne putem întoarce acasă. O pusderie de aripi, le răspund, e nevoie de o pusderie
scuzderie de ceruri, ca să aibă unde încăpea toate. Îl ating pe fiecare dintre ele cu creștetul în timp ce zbor și zbor învățând să fiu fericit și se umple al nouălea cer de fericirea mea ce crește de sus în jos, crește mereu acoperind cu frunzele ei de culoarea cântecului tristețea fiecărui om de pe lume. Și când nu o să mai aibă inima ta chef de joacă, noi ce o să facem? Mă întreabă toți oamenii aceștia. Le răspunde chiar ea înainte de a apuca să le răspund eu. Liniștiți-vă, zice, copilăria mea nu o să se termine niciodată. Ce bine chiuie de bucurie fetele din ferestre și e mereu primăvară și se întorc berzele de turtă dulce la cuiburi și inima mea se joacă mai departe, prefăcând în soldați de turtă dulce toți soldații lumii și în războaie de turtă dulce toate războaiele ce sunt gata să înceapă și se aud gloanțe de turtă dulce pe deasupra orașului și un tren de turtă dulce, doldora cu fericirea oamenilor de pe străzi, trece în viteză printre cântece și cântecele se fac de turtă dulce și ele. Fiecare fată de turtă dulce ține un soldat de turtă dulce de mână, e plină curtea casei mele de nunți și vin în continuare de peste tot trenuri de turtă dulce încărcate cu soldați de turtă dulce, atrase de pofta de joacă a inimii mele. O pasăre stângace. Așa mă văd de acum ca și când aș sparge coaja de ou cu ciocul pe dinăuntru. Să scrii versuri dimineața când pielea metaforei este întinsă ca pântecul unei femei însărcinate care va naște ceea ce ne așteptăm. Corăbii care nu mai vin, monede fără chip și fără pajură, imagini care au rătăcit pe la toți ca niște molime. De fapt, un sânge pribeag din centrele de transfuzii. Așa mă văd de acum ca și când aș sparge coaja de ou cu ciocul pe dinăuntru, filmând ieșirea din mine însumi. O pasăre stângace care va cădea din cuib dimineața când vânătorii încă nu s-au trezit. Cel care nu sunt. De o viață stă lângă mine nedezlipit cel care nu sunt. Cel care crede ce nu cred. Cel ce are aripile pe care eu nu le am. Stă lângă mine ca și când ar fi oglinda pe care nu am cerut-o. Fereastra pe care mă tem să o deschid. Culoarea verde care nu a cunoscut iarna. El scrie ceea ce n-aș putea scrie. Își aduce aminte ceea ce am uitat. Se ridică și mă vede de sus ca și cum ar vedea urmele unui incendiu care nici nu a început. Cenușa lui fumegă lângă cenușa mea. De o viață stă lângă mine nedezlipit cel care nu sunt. Crede ce nu cred, are aripi și folosim aceeași inimă. Insuficiența inimii. Asemeni studenților din anul întâi de la medicină care studiază omul pornind de la cadavrul de om, poezia ar trebui să înceapă cu tăierea cordonului umbilical, momentul în care, despărțindu-ne de mamă, ne umplem de noi înșine, apoi suntem spălați de orice urmă a celorlalți, ca de o mâzgă a alterității pe care o vor îngropa lângă inimile de dinainte. Vom fi singurii noștri înaintași, vom fi cenușă, vom fi un jar fără merite. Apoi am fost tineri doar când am crezut că suntem tineri. Am râs, am cântat, am aprins focuri, ne-am înmulțit ca într-un pariu al speciei dintr-o loterie clandestină. Am îmbătrânit între cărți și ceea ce nu au știut ele, nu am știut nici noi. Singurătatea e ultima vanitate. În laboratoare luminate până târziu, ne-au descifrat ADN-ul. Nu puteam fi alții. Existența prin libertatea care ne crește mereu. Fără să plângi, îți miști existența pe suprafața netedă a lumii în care murim. Pielea ta trage cu putere de toate certitudinile mele.
Inima adună tot ce se scurge prin interiorul tău. Suntem în mijlocul unei aglomerații uriașe. Nu ai dinți să muști din aerul care dislocă timpul. Viața noastră este o pâine pe care o împarți cu bucurie și cu tristețe. În urmă nu rămâne nimic. Mâinile și ochii femeilor întinerite înainte de vreme. Cât toate urmele lăsate de tine peste piele. Către lumi. Aici ne-am schimbat. Oameni care și-au uitat viitorul. Atât de repede, un ritm bătut în piatră cubică inegală. Aici am iubit și am plâns. Fără să intuim niciodată ritmul. Umbre avide de apă. Aici am uitat să venim, să ne camuflăm în tăcere, într-o primăvară uluitoare. Aici am înțeles că frumusețea este născută de frumusețe. Lumile tale ascunse în lumile mele devin permanent transparente. Acum respirația nu este sacadată. Libertatea se măsoară de la balcoane, singură și singură. Fotoportret. Te strâng tare de mâini, cu ambele palme, intru prin carnea ta, mă recunosc în oglinzile tale, tragi din țigară până la capăt, rujul de pe buzele tale înghite permanent emanciparea cărnii mele, cotidian, absent și fără alte pretenții. Voi citi un fragment din epopeea Covidiada. Pe cer treceau comete moi, urzeam un vis de vremuri noi și nu mă uitam înapoi. Vedeam un timp, un topos cald, priveam ca un leopard, cu ochi de sticlă și smarald. Prin vântul rece, vântul cald, vedeam o lume de asalt. Îmi era frig, îmi era cald, mergeam pe unde se îndura voința lor când nu a mea. Erau pe acolo oameni mari, erau și calfe și zidari, erau masonii printre noi, din doi în doi, doi ei, doi noi. Era și o fată de împărat, al cărei tată, mort de beat, se înfundase în folclor de atâtea ori. Erau femei în limuzine, sutiene pară, pulpe fine. Erau și cercetori mai noi, dintr-un alt soi decât cei goi, erau și fanți și dolofani, aveau cu toții diversi ani, iar cei mai mulți nu aveau bani. La vremuri noi, eram tot noi. Sub frunte goi, în viață boi. Era un cer deosebit. Părea frumos, părea spuzit. Vedeam o lume de album, mi se părea că sunt nebun. Și chiar eram la drept vorbind. În vremea întoarsă vremuind, nu sunt chiar sigur că trăiam, dar fluieram, cântam, jucam, cum se cerea și cum știam. Și dacă ramuri bate în geam. Lumini și flash-uri cu scântei, după bărbați, după femei, chiar și copiii păreau sfinți, deși aveau ceva în dinți. Părea că nu mai este mult până atunci, până de mult. Un aer rece, o drezină, ducea și visuri și chenzină spre culmi de neuitat. Și atunci am priceput că nu la prunci aveam de așteptat ceva. Nu de pe la vreo beizadea și nici de la bătrâni, vezi bine, ci numai de la mine. Dar uite că eram golit și că am trecut, că am rasolit. Ce pot în mine să găsesc când și de umbră mă felesc? Ce pot să adaug la ce e? Ce pot să scad? La ce ape nu îți dădeau, îți cam luau. Pe brazde te cam diluau, nu tu peisaje, nici tu bani. Păream o ceată de golani ce alergam după tractor de atâtea ori. Și caii deveniți salam mâncat creștin de Ramadan din Letea, dați pe la export, în camion cu ochi de mort, nu aduceau nimica bun. Pământul tot cu 2-3 pruni, ca în străbuni. Ce cluburi pestrițe, hai-hui, pe placul tău și al nimănui, ce hipodromuri cu măgari, urechi ca de eroi stelari, acoperite cu un borcan, privind obtuz și diafan.
Seară de august, senină, o femeie în negru mă roagă să o las să se țină de mine, că amețește, zice, o las și parcă-i mai bine, așa că de mulțumire îmi mângâie fața, eu mă feresc, gara e goală, e seară și parcă o ceață subțire șerpuiește din pământ peste linii. Îi dau mâna la o parte, o sprijin eu prinzând-o de brațul ei descărnat ca un lemn de acăț și am grijă de ea, să nu cadă pe șine. Poartă rochie lungă de diftină ca o țărancă, sub lai pării se vede cămașa de cânepă, cu mâneca largă, largă ca pânza corăbiei umflate pe mare, fâlfâie ceața. Ea are năframa treasă pe frunte și iarăși vrea să mă atingă. E ceață groasă, ce de vreme vine amurgul. Hei, au mai apărut două la fel, pe semne surorile ei, și-și întind gătejele negre și strâmbe ale mâinilor lor muncite spre mine. Simt că sunt ca luna de albă, afară e noapte, mi se năzare că ninge. Ele se țin de mine ca scaiul, parcă s-au făcut mai mari și mai drepte. Nu le văd ochii. Fețele lor sunt ascunse de năfrămile negre și mi se năzare că prea se mișcă în jurul meu, prea vorbesc păsărește, ritmat, ca și cum nu și-ar spune între ele fleacuri ca în gară, ci ar recita ceva, poate o cântare ca glodul de grea. E noapte compactă, cade din cer o zăpadă surie, muierile ăstea tropăiesc pe peron, bătând din blacheuri, stau strânse pe mine ca o bada pe roată. Trenul întârzi astăzi și ce noapte, zăpada-i ca tușul de neagră. Apucatele astea s-au făcut înalte, ca stâlpii, și poartă după cineva doliu. Da, sunt îmbrăcate în negru. Este foarte bine să ne vorbim limba noastră și să o prețuim. Dar ca să facem acest lucru, trebuie să o și cunoaștem și nu oricum, ci corect. Limba, ca și poporul care o folosește, are nevoie să fie conservată, protejată, ferită de intruziuni nefirești, ocrotită părintește. Sunt țări civilizate și respectabile care dispun de legi de apărare a limbii, de limitarea poluării ei, de încurajarea specificului ei genuin. Limba maternă o primim cu toții, din fericire, de la mamele noastre, dar faptul acesta nu este suficient pentru prosperitatea și perenitatea ei, nici pentru exprimarea noastră corectă. Dacă mama sau tata au fost profesori de limba română, nu devenim, din păcate, și noi experți în limba română. După ce învățăm să vorbim, avem nevoie de educație într-o limbă, de studiul sistematic al limbii și apoi al literaturii. Dacă nu învățăm în școală limba și literatura română, rămânem cu un mare handicap în lumea pe care o trăim. Este drept că generații întregi de români analfabeți au păstrat limba ca pe o comoară de preț și au transmis-o copiilor, nepoților și strănepoților,
Dar astăzi acest lucru nu mai este de ajuns. Educația într-o limbă și literatură însoțită de studiul latinei, al istoriei, al geografiei, al etnografiei, ne scoate din ignoranță și ne proiectează în comunicare și în dialog. Educația ne obligă la obiceiul lecturii, fără de care limba noastră slăbește, sărăcește, se pervertește. Nu întâmplător poetul a scris limba noastră e limbă sfântă, lucru de care, după cum se vede, am cam uitat în vremurile din urmă. În debutul ciclului său de romane numit Al Comăneștenilor, Duiliu Zanfirescu scria un moto semnificativ. Citez: suntem datori să citim în limba noastră. Popoarele mari nici nu cunosc alte limbi. Am încheiat citatul. Faptul că nu suntem un popor mare, așa cum ne consideram imediat după Marea Unire, nu ne scutește însă de cunoașterea limbii române. Altminteri, în curând, nu vom mai fi nici mari, nici mici, ci nu vom fi deloc. Fără să ne lăudăm, trebuie să constatăm că limba română e cea mai răspândită limbă maternă din sud-estul Europei, pentru că are cel mai mare număr de vorbitori dintre toate limbile din regiune. Acest aspect cantitativ e însoțit și de o calitate marcantă a literaturii. Ca să percepem toate aceste lucruri, avem nevoie de cunoștințe, de acumulări, de exercițiu, adică de studiu neobosit. Faptul acesta al iscodirii și cercetării permanente nu e nimic neobișnuit, pentru că face parte din esența umană. Spre deosebire de alții, poeți sau nu, eu mă bucur de două, ba chiar de mai multe ori. Când aud de pildă foșnind un copac, rețin nu doar murmurul frunzelor, ci și versuri citate, semne de exclamare, cu care sunt prieten de mult. Unii se amuză răutăcioși, ăsta pune până și printre prune și flori de măr, asteriscuri și referințe critice. Eu unul îi las să râdă. Acum, bună oară, când aud cucul pentru prima dată în primăvara asta, nu mă pot opri să fac o asemănare între el și Jean-Jacques Rousseau și devin o clipă, dar numai una, elegiac. Ca genevezul o să-și părăsească și el, fără probabil vreo remușcare, urmașii prin cuiburi străine. Mă gândesc însă imediat într-o stare de luminoasă lene și la semințele de plop, la fulgii de păpădie, ba chiar la spiritul care, ca foarte nepăsătorul vânt, bate pe unde vrea și nu vrea. Mă bucur la altă oră ca un urmaș norocos când fluieră în pomul din fața casei o mierlă lăsată de sigur mie prin testamente de Tracl, poate de Emil Bota. O, influențe, tandru amarea de ieri. Iar seara mă simt mai puțin obosit, consolându-mă că după altă mărturie perfect credibilă, până și privighetorile asudă cântând. Mai limpede îmi pare apoi roa cu care spălă obrajii. Poate că aceste semne de solidaritate vor fi și răsplătite cândva. Voi auzi, sunt aproape sigur, dintre alte frunze, cu alte glasuri, ceva sunând cam așa. Când va bate ora aceea, să nu te sperii, nu vei fi singur. Te vom primi și pe tine cu drag printre noi. Cum se scrie un poem? Destul. M-am săturat de scandaloasă indiferență față de spațiul verbal locativ din lumea noastră în plin avânt. Ar fi, credem, timpul să se lase odată ceva mai mult loc liber între cuvinte, să încapă, în fine, comod urletul. Bate și ți se va deschide. Poți să stai în fața unei uși închise până ce te apucă disperarea și te auzi urlând, ori până ce, după atâta încordată așteptare, ușa devine simbol. Ce-o fi dincolo, te întrebi, ca un hermeneut cu experiență,
Sunt prietenii mei care au uitat că mă invitaseră la cină, o periculoasă lumină în care am explodat împreună, un întuneric în care foșgăie mii de gândași de bucătărie, metafore inestetice pentru semne de întrebare, ba poate chiar fiul omului, cinând singur cu pâinea pe masă, în cupă cu vin? Atâtea și atâtea ipoteze de lectură. Dar dacă dincolo-i numai dincolo, ca să nu stau totuși degeaba, încep să bat din nou cu vechiul meu deget arătător și bat și tot bat, tăcere, sânge, de gust îndoielnic pe clanța ușii, dar nu mă las, bat și tot bat. Și mă tem tot mai tare că îmi voi petrece ani buni bătând și bătând, chiar dacă bănuiesc, devenind dintr-o dată foarte modest, că nu voi putea cu prosteasca mea încăpățânare decât să fac într-o zi oricât de îndepărtată o beată, ridicolă gaură în ușă. Fiind acum preajma zilelor dedicate culturii naționale și poetului național Mihai Eminescu, eu aș vrea întâi să prezint unul din volumele dedicate poetului național, Eminescu, ziarist politic, și voi citi ce am consemnat pe coperta a patra privind opera politică a lui Eminescu. În publicistica eminesciană, chestiunile cu caracter politic au cea mai mare pondere. Paginile dedicate acestei problematici sunt copleșitoare ca număr față de cele în care tematica are ca pondere cultura, religia, învățământul, etc. Perioada în care a scris poetul era una de permanente schimbări, de formare și modernizare a tânărului stat afirmat la vârfile durării, a războiului de independență și proclamării legalității, a unei democrații încă nestabilizată, a luptei fără scrupule dintre partide, a corupției generalizate, a adoptărilor fără legislative și de organizare a pușere fără adaptare la specificul național, în refuzul unei integrări organice. O perioadă cu totul neașezată, nu departe, din nefericire, prin frapantele similitudini de aceea în care ne aflăm. Și voi citi câteva poeme. Prin fereastră văd pomul cu cireșea amare, îmbelșugată în ramuri, văd mesteacul în lungimea lui suplă, văd splendoarea trandafirului galben și asomia cea parfumată. Văd păsări și mulțime de gâze, văd noaptea risipită în zori. Toate vor fi la fel de mărețe și după ce sufletul, îmbogățit cu mulțimi de imagini, va fi între cercuri dantești călători. Ultimul parast. Se adună frunze peste frunze, printre anotimpuri, bovile egal aliniate, păsările cântă printre ramurile ce, cu umbra lor, dau răcoare pietrei. Gol, tu calci, pe noaptea scurtă, fără de iluzii, bați în ziduri, nimeni nu aude, lumina e stinsă, stele la fel, poți de saga vieții, ultimul parast. Suntem frunze. Cerește-mă îngăduie, între gâzele multe și pomii înfloriți, un joc de lumini, unde frunze și vânt au bagheta prin care razele sunt îndrumate spre miezul de foc. Aici sunt trecut în dosarele lor de verdeață. Cât oare mai merit a lor tremurată bunăvoință de azi până mâine și alte fărâme de timp, încă vărsal glorios în picioare, cald pe câmpie, călător rătăcit, un pribeag în austeră suită a celor trei magi, suntem frunze. Viața se revarsă până la zidul în care spatele tău se oprește. Înaintezi. Zidul rămâne în urmă, plin de numeroase găuri, în fața ta soarelor ai pieptul pregătit. Glorie să fie, doar zeii mai pot te sluși. Cu sau fără mine, soarele în fiecare dimineață își ridică pleamba. Invazia geminidelor. Cad stele luminând cerul cu stingerea lor, printre reci răsfrunzitele ramuri,
La vremea când iarna își numără fungii și lacrimi privirea se spală. Sub torențiale de flăcări a geminidelor urmezi Sania, cu tălpile ei de fier și scândura inscripționată pe spate cu numele meu scris caligrafic. Sania din copilărie, primită de la un părinte imaginar. Și alunecă, lunecă, e tot mai departe. Ea s-a născut din tâmple și din revoltele deceniului 6. Este genul de zeiță ce se scaldă prin moluri, preferă vuietul mulțimilor scandaloase, străzile ce nu se golesc niciodată de poeți. Salvați-o din melancolii, din mașina de spălat vasele, ascundeți cartea afacerii din cale și toate vitrinele ce îi spun nu, amestecați toate anotimpurile într-o cană cu ceai verde, dar ea nu e decât o rochie mini expusă la soare, niște genunchi rotunjori ce vor să respire liber, pe care arghezii i-a văzut mai întâi cum sclipesc și degetele tale ce umblă printre degetele mele, încolonați pisicile să treacă prin camera ei, faceți-i un zeu din orice, din noroi dacă se poate, din trestii, să alerge atunci când bate vântul, cu 1000 de mâini numai mușchi, care să aspire tot cartierul, să stea acolo unde este pus ca un făraș, să-i aducă peisajul sălbatic în camera din față, să-i golească măruntaile munților în visteriile ei. Aduceți-i o stradă îngustă pe care să alerge către o catedrală în revoltă, să fie condamnată la aur, la risipă, la focuri de artificii. Vreau să vă spun, chiar și o zeiță transpiră. Și zeul este făcut din transpirație și din euri. Ai destule găteli să stârnești o furtună de maci. Și ele așa apretate dau greutate uliței când te duci spre cursul ăsta intens despre implozie. Uneori vântul te ridică atât de mult încât nu mai auzi poemele pe care asfaltul îndrăgostit ți le dictează. Desenezi cuci în registrul de căsătorii și nașilor nu le răspunzi la telefonul scurt. Dacă doi iubiți se ceartă, tu ești cu siguranță unul dintre ei. Sunt îndrăgostit până și de numărul casei tale întors. Lasă-mă să iubesc ceea ce-ți strălucește în delicii. În buzunarul tău de la piept ai întotdeauna surprize. În căptușala aia este toată căldura pe care o mai simt. Nu e bine să zbori când eu citesc cu atenție textul din care ești făcută. Puțin știu că vraja ta amestecă 1000 de arome false în paharul acestui spectacol indecis. Deocamdată nimic nu pare fals în mersul tău, doar călcâiul ți se poticnește în continuare de la sărutul dat de Nichita Stănescu în secolul trecut. În seara asta ne-a amestecat parfumurile tari, ce pluteau în aer cu degetele ei somnoroase,
și toate experiențele incomode ce vor să ucidă emoția, am fost trecuți pe listele disperării. Ne-am descoperit cicatricele ce sângerau. Am căzut unul în altul ca două vase alese. Părul meu s-a împletit în cozile tale. Armata mea s-a împăcat cu soldații tăi pentru o vreme. În seara asta te-ai topit pe o hârtie roșie și eu abia reușesc să te adun. Ești fantezia acestei aventuri în care ți-ai pierdut nasturii de la bluză. Ești setoasă după imperiul erotic al cerului căzut, dar hai să facem economie de emoții când părul tău e încurcat în părul meu și ne afundăm în aceleași parfumuri moi. Corabia lui Matei Vișnec. Într-o țară mică și fără ieșire la mare, atât de mică și atât de fără ieșire la mare încât i s-a spus țărișoricuță, ei bine, tocmai aici, în această minusculă țărișoricuță, a apărut subit corabia lui Matei Vișnec. Cred că vă mai amintiți de corabia Leviatanului, soră bună cu sublima corabia lui Sebastian Brandt, căreia poetul de la Cenaclul de Luni îi prorocise sfârșitul încă atunci când cutreiera mările și oceanele în plină glorie. Sedusă de valuri, până la urmă n-a rezistat dulcilor chemări și s-a dus la fund, ca mai toate corăbiile nebune, și toată lumea a răsuflat ușurată că monstrul a pierit sub ape. Dar iată că într-o zi, fantoma ei, contrar oricărei logici, a apărut pe scheleticul bâc, emblematica apă a țorișoricuței fără ieșire la mare. În cinstea ei s-au rescris imediat manualele de istorie, s-au schimbat vechile denumiri de străzi, ba chiar și tablița înmulțirii riscă să fie schimbată mâine, poi mâine. Lumea stă îngrozită. S-a întors corabia strigoi, moartă și vie în același timp. Unora au început să le crească branhii în gură și în nas. Iubită de valuri, corabia își clatină pupa, dar nu se poate duce la fund, că fundul e prea mic. Ce-ar fi să rugăm pe Matei Vișnec să scrie un post-scriptum la vechiul poem? Și dacă se poate, într-un stil chiar mai grav, mai tranșant, mai persuasiv, că poate de data asta. Lectura în public a Doinei lui Eminescu creează o atmosferă conspirativă. Nu putem asculta această poezie într-o stare de pură încântare estetică. Trăim, auzindu-i versurile scurte și energice, o înflăcărare stranie și avem și un sentiment de vinovăție, ca și cum am participat la un ritual interzis. În România, de multă vreme, de cel puțin 150 de ani, ești considerat suspect și ai de suferit dacă îți iubești țara. Eminescu se afla încă din 1871 în evidența poliției secrete austriece pentru naționalismul său. După cel de-al doilea război mondial, o parte din opera sa a fost interzisă din cauza aceluiași naționalism, incriminat de data aceasta de regimul comunist de pe poziția internaționalismului proletar. Iar în perioada postcomunistă, devotamentul său față de cauza românească este privit cu dezaprobare de adepții corectitudinii politice. Nu va mai trece mult timp și vom ajunge să ascultăm Doina lui Eminescu noaptea cu perdelele trase, așa cum ascultam înainte de 1989 postul de radio Europa Liberă. Este o situație aberantă, întrucât este vorba de poezie, nu de ideologie. Poetul ne propune un sentiment, nu un plan de acțiune politică. El își iubește țara cu o ardoare mistică și nimeni n-are dreptul să interzică nici măcar post-mortem această iubire. Cad în ridicol cei care îi reproșează că iubește numai pe români și nu pe străini. Este ca și cum i-ar reproșa că o iubește numai pe Veronica Micle, nu și pe celelalte femei,
făcându-se vinovat de discriminare. Poezia începe cu o descriere a situației nefericite în care se află românii. De la Nistru până la Tisa, tot românul plânsumi sa că nu mai poate străbate de atâta străinătate. Remarcăm încă o dată folosirea cu arta singularului, tot românul plânsumi sa. Deci nu toți românii plânsumi sau, ci tot românul plânsumi sa. Acest singular induce cu o mare forță expresivă ideea de coeziune. Toți românii te-ar fi făcut să te gândești la un recensământ al populației. Tot românul te instalează în spațiul poeziei, unde solidaritatea națională este trăită cu ardoare. În continuare, Eminescu trasează o hartă ideală a României, așa cum se păstrează în memoria sa afectivă. Ca să ne facă să o vedem și pe noi în imaginație, mișcă bagheta sa de profesor de geografie atemporală de la o extremitate la alta a țării, indiferent dacă granițele respective sunt recunoscute sau nu în mod oficial în prezentul poeziei. Din Hotin și până la mare vin muscalii de-a călare, de la mare la Hotin mereu calea ne-o țin, din Boiar la Vatra Dornii au umplut Omida cornii și străinul te tot paște, de nu te mai poți cunoaște. Sus la munte, jos pe vale și-au făcut dușmanii cale. Din sat mari până în Săcele, numai vaduri ca acele, vai de biet român săracul, îndărât tot dă caracul. Este o hartă a României de un dramatism răvășitor, întrucât are hotarele marcate nu cu creionul, ci cu imaginea ale invaziei. Am văzut odată un cal rănit, căzut la pământ, pe care se așezaseră mii de muște. Forma sa de cal nu dispăruse, dar era redesenată de stratul de insecte fremătător. La fel de răscolitoare este imaginea României pe care ne oferă Eminescu în Doină. Poate că nu întâmplător poezia scrisă pentru o festivitate de inaugurare a unei statui a lui Ștefan cel Mare la Iași a fost citită de Eminescu înainte de a fi tipărită, nu la acea inaugurare sub cerul liber, ci în fața membrilor junimii adunați în casa lui Iacob Negruții. Era în ziua de 5 iunie 1883. România își cucerise independența, dar nu și întregul teritoriu la care avea dreptul. Este foarte probabil că și membrii junimii au simțit, așa cum simțim noi azi, că li se transmite un mesaj tulburător într-un regim de clandestinitate. Numele meu este Marcel Tolcea și am să vă citesc două poeme din cartea Ochiul inimei, o ediție revăzută și readăugită a unei cărți mai vechi. Tânăra păr imens, ori poate această poveste s-ar numi chiar lapis exilis. O întâmplare ce ar putea fi socotită mondenă, într-o vară, pe o plajă galbenă. Jocul cu mingea, la strand. Totul se întâmplă spre seară când gemenii vaid încep să semene între ei asemenea plopilor ce străjuiesc cele două alei care duc la faleză. Acolo unde vocea lor, până la o vreme difuză, nu mai are nicio putere să acopere sonul ei de cord prenatal, ce abia acum se împarte în două, fiindcă, am uitat să vă spun, mingea noastră aparte pare uneori de departe, tivită cu bucăți orbitoare din piele de șarpe, astfel că numai după asfințit ea se putea destrăma. De obicei, la ora aceea ieșeam și noi la plimbare și când zic noi, mă gândesc la mine, la mama, la tata și la sora mea. Ea venea pe timpul verii acasă pentru câteva zile și acum, în nesfârșitul acum, după ce se măritase cu bărbatul acela subțire și fragil, ca un mugur, parcă avea gesturile mai moi, mai încete. Cel puțin așa mi-au apărut ele în clipa în care părul ei cel frumos și imens, vinețiu, s-a desprins ca un șarpe din coc și a dat să cază în râu printre peștii mei colorați. Deși ne speriasem grozav,
Am râs cu toții, atât de tare am râs cu toții, încât am acoperit până și orchestra de la grădina de vară, de parcă bunul nostru zeu al orașului fusese rănit de moarte cu o săgeată otrăvitoare. Doamne, ce râs ai, a spus mama când s-a lăsat din nou liniștea, foarte aproape de noi. Hilde. La 3 săptămâni după ce Aurica a primit un post de cicoare într-o grădină superbă cu petalele mereu îndreptate spre soare, tanti ne-a dus în sufragerie un fragment luminos dintr-un șarpe ce atunci când a intrat cu el așezat peste niște coperte vechi de carte germană, părea să fi fost, mai de mult, chiar o floare dintr-un regn ce se despărțise peste noapte de contur și culoare pentru a fi mai frumos. Era ora 7 spre seară. Afară, lumina își mai pierduse din snagă, pe unele porțiuni chiar se întunecase și toți ai casei, sau cum se mai spune, familionul, ne sorbeam ceaiul așteptând rândul semnelor vesperale, după ce firește fragmentul oaspete o să moară, sau cum se mai spune, o să cadă în lege numai cu partea lui de petale. Așa că aprinserăm în cameră numai o lampă mică de cupru cu fitil trecător de mătasă. Am primit oaspeți, apoi, care s-au întors cu niște tineri sau mai tineri acasă. Am auzit șoapte într-o limbă necunoscută în vale și ne-am uitat la cer să vedem atenți una de față. Ne-am plimbat până târziu prin livadă, așa cum alții ies noaptea pe puntea unui vapor pentru a trage în piept aerul tare al mării și zâmbesc fericiți când aud de departe strigătul elefanților, slab ca un corn, semn că trec aproape de țărmurile vii ale Africii. Ne-am întors apoi în odăi. Totul era viu, respira. Am vorbit ceva mai tare pentru steaua pripită. Pripita cădea în chematul locșor de lângă fereastră, dacă tot ce-a fost scris o să crească. Nu plângeți, rog-vă. Încă de la primul cuvânt am stat toți într-o romanță veche nemțească. Într-adevăr, domnilor, mai de mult, cândva, orașul fusese invadat de lupi. Veniseră dinspre sud, ori coborâseră dinspre munte, din localitatea Păducelul. Nu se știa. Specialiștii în lupi și oamenii, în general, n-au putut determina nici până azi ce s-a întâmplat de au apărut așa de brusc. Bântuiau cu osebire noaptea, în haite numeroase ce terorizau întreg orașul. La căderea nopții, oamenii strângeau tot ce avea pe afară, prin curte, bunuri de larg consum, produse agroalimentare, scule și unelte, rufe întinse la uscat pe culme, orătănii, animale domestice, porci, păsări, câini, toate spre a le apăra de furia carnivoră a dușmanilor. Atunci, orașul devenea pustiu, curțile păreau sugrumate de molimă, străine și reci. În schimb, din case, de dincolo de geamurile apărate de împletituri de oțel și dincolo de ușile zăvorâte cu câte 7 chei, 7 lacăte, 7 zăoare și 7 ivere, răzbăteau o forfotă și o agitație nemaipomenite. Se auzeau într-un amestec învălmășit țipete, urlete, chirăituri, cotcodăceli, guițături, foșneli trosnete și peste toate glasuri răgușite de bărbat care pune ordine în toate, țipete de copii, apoi înjurături, iar la urmă de tot suspine și plânsete înghițite. Dar aproape de miezul nopții, când în sfârșit una câte una se stingeau luminile, liniștea punea stăpânire pe casele orașului. O liniște trează, însă insomniacă, înclănțănind din dinți, căci la lumina prăfoasă a lunii, dacă ar fi vrut, oricine ar fi putut zări după ferestre, printre ochiurile împletiturilor de oțel, mii de chipuri cu nasurile lipite de geamul aburit, palide, cu ochii ieșiți din orbite, fixând cu groază cotloanele întunecate ale curților sau, așteptând ca poarta să fie insistent zgâlțâită și în cele din urmă prăbușită sub greutatea zecilor de trupuri pe lungi, cu blana ca de cenușă, irizând uscat spre galben în lumina lunii. Era clipa în care o ureche atentă, planând asupra orașului, ar fi simțit cum din miile de case se ridică brusc câte un țipăt, toate unindu-se într-unul singur, gros ca o funie, un țipăt violent, dar scurt,
reprimat pe loc de dinți înfipți în carnea buzelor până la sânge. Atunci, pupilele dilatate de spaimă înregistrau în secvențe descompuse mișcarea legănată a haitei ca un nor negru purtat de vântul furtunii, adulmecând, dar mai ales urlând până la sfâșierea sadică a timpanelor. Urletele se fărmițau fin și se strecurau printre crăpăturile ușilor, pe sub praguri, printre rosturile ferestrelor și apoi pluteau o clipă prin cameră pe deasupra lucrurilor și a oamenilor dărdăind, până li se așezau lor acestora pe piele, ca un praf de sticlă tăios și rece, încrâncenând carnea. Editura Cartea Românească, 2010, romanul intitulat Orașul jumătăților de îngeri. Întâlnirea. Urcam aleea de la marginea parcului Subarini și de departe am zărit-o coborând, legănându-se lent pe un refren de altădată sau măcar unul imaginat ad hoc, într-o rochie roșie spălăcită și cu pantofi negri cu toc înalt și butucănos în picioarele umflate. Și când a trecut pe lângă mine și de aproape i-am văzut ochii duși și vârsta greu de ghicit, ca un ritm aproape uitat, mărgelele uriașe de sticlă de la gâtul ei au prins dintr-o dată o strălucire aparte, în lumina crudă a echinocțiului, filtrată printre ramurile chinuite de gerurile iernii. Și ca prin vis am văzut mesele încărcate de oameni la barul din fostul wc public, cu beri multe în față și la capătul aleii, ușile de la bila deschizându-se și închizându-se mute și mașinile intrând și ieșind silențioase din parcarea bazinului Olimpia. Am mai făcut câțiva pași cu greutate în sus pe alee și m-am întors să mai privesc încă o dată. Cobora, legănându-se lent în același ritm pe tocurile uriașe și scâlciate și aproape ajunsese la podul de peste pârâul Trinkwasser ca să urce în partea cealaltă a parcului și brusc am realizat că probabil sunt singurul bărbat din lume care a întors vreodată capul după ea. Și brusc s-a întors chiar acolo pe podeț, legănându-se din ce în ce mai tare în rochia aia roșie spălăcită și mi-a făcut cu mâna, așa cum îi flutura o batistă prin geamul coborât pe jumătate și abia luminat al unui tren de noapte gata de plecare. Sânge de înger. Ani de zile a fost evenimentul cel mai important. Dintr-o dată sângele îi izbucnea pe nas și se schimba instantaneu la față. Mai mult de stupoare că lui se întâmplă asta decât de spaimă sau altceva, cum ar fi îngrijorare sau greutatea aripilor. Din ce în ce mai căzute spre parchetul de stejar lustruit, din camera cu o fereastră spre nord și cu cealaltă spre strada șerpuită din cartierul mărginaș al orașului imperial. Nu avea probleme cu vederea sângelui, așa cum sunt destui, iar însă o umbră de neliniște într-un final, când se întorcea de la baie, unde alerga împiedicat să oprească curgerea și să se spele pe fața întunecată ca a cerului înaintea iernii. Și rar când ieșea din oraș, uneori venea cu batistele mototolite și pătate de pete roșii și țepene ca niște drapele înghețate, abia atunci frica își făcea apariția brusc, ca iarna care sosește peste noapte și dimineața te trezești cu zăpada până la genunchi. După ani, evenimentul a încetat să mai fie luat în considerare ca fiind cel mai important, ca și când era de la sine înțeles ca îngerii să se plimbe pe pământ precum muritorii pe strada mare. Apoi n-a mai rămas decât cazna unor nări în care se ascund din când în când pete de sânge uscat, aproape indigo, ca o altă față a nevinovăției cea întunecată. Aștept un poem. I-am pregătit casa și pielea. Am dezlipit-o ușor ca să intre. Ne-am întâlnit la cafenea, eram tăcuți, povesteam înăuntrul ochilor. Cuvintele se îmbrățișau în zbor și apoi coborau de la mine la tine și chiar mai jos, până când începeau să meargă. Când ți-e frică, se face frig instantaneu, prin sternul tău străveziu iese rușinea.
Pielea pune la loc liniștea și adăpostește tot ce ai adunat, tot ce ai hrănit, tot ce ai ascuns, contradictoriu și dureros, ascuțit până la os, poate și otrăvit pe alocuri. Pielea ține totul în frâu, și lumina și durerea. Abia a trecut durerea, dar eu stau și aștept să mă doară din nou. Astfel, așteptarea e continuarea durerii, nesfârșită. Golul din stomac era golul dintre două lumi. Așteptam totul cu mințile puse la oaltă pe o tablă contaminată. Să respir ca și cum aș cunoaște aerul. Să privesc lung ca și cum aș putea să deschid ochii între durere și lume. Ca și cum aș putea privi în urmă cu precizie și tăiș. Nu mai folosesc cuvinte. Țin mâinile lor la spate și viața e în altă parte. Și împing la nesfârșit pielea lor în pielea mea până la cuțit. Un cer senin încă reușește să îmbrace rănile, să umple golul cuvintelor, să se așeze pe carnea moale a lumii și pe oasele izdrobite. Cuvinte și lucruri. Atât ne-a mai rămas. Dacă te apropii, vezi golul în care inima noastră bate zi de zi, sfâșind haina și timpul rămas. Această mână a scris, această mână a tăcut, această mână a răsturnat stilouri direct în inimă. Apoi a vorbit. Această mână a plâns și apoi a îngenunchiat în pagina ei albă. Te pierd, sub piele e gol, lipsa e un obiect însiropat ca și uitarea, un loc întins peste tot, o distanță de sine pe care o guști cu paiul dintr-o groapă, dintr-o lume, dintr-o burtă hrănită zilnic cu fica interioară, cu dărâmăturile frământărilor ei, construită de alte mâini în mine. Stomacul lipit de al ei într-o joacă inconștientă de a crește peste cuvinte, peste durere, peste orizont. Un simptom moale și înveninat. M-a apucat un dor, m-a apucat de mână un dor, am răsucit ușor palmele să intre și lumina și strigătul lui, să-l prind, să-l fac liniște, să-l țin de mână și să-l plimb de acum încolo, mereu.